Uite așa, tati. Yes! Opa! Welcome to the road trip. Yes, thank you. Oh. No, sunt aici cu fratele meu. Venit un pic la benzinărie, bagă maică mea benzină. Cu brandul pregătit, top. Stai că suntem mai... ce-ai zis? Ce-ai zis? Ce-ai bă? Ce-ai bă? Ce-ai bă? Și... na, ne pregătim să ajungem la Moneasa. Acolo e pompa, e top pompa și îi dăm top. Acum mi-am dat seama că pentru YouTube trebuie filmat așa gen, nu așa. Dar na, las că îi dăm top așa cum e. Oricum brandul e tot aici. Și aici. Și da, ne pregătim să mergem frumos, elegant la Moneasa. Îi dăm top acolo, vedem ce facem. Eu vreau să trăiesc vacanța asta cât mai la maxim, să fie bine, să fim acolo cu Dumnezeu, cu evoluție top, spirituală, chestii, experiențe, nebunii. Și na, să nu dormim prea mult sau să stăm tot în hotel, ci să ne facem de cap, să ne trăim acolo viața, că 3 zile stăm în mașina alea, trebuie să facem tot ce se poate face, pe scurt. O să mă și antrenez, mă mai duc la piscină, mai vedem, mai filmăm, mai alea, mai scheme, mai figuri. Mi-am pus și alea de antrenament și ne descurcăm noi cumva. O fi bine așa cum o fi. Ne vedem acolo. We have something here from the fresh corner. Yes. Good, very good. Nu cum să nu am copilării cu ea. Ceva să vede, dar... puțin. Ia că tot. Yes! Le știu pe astea. Păi ceva, s-a făcut ceva. Nu mai știu cum le zice. Ceva căpănuțe. Trecere nesemaforizată. De cale ferată. Vă asigurați, vă opriți, continuați. Au făcut din astea, înseamnă aici. Mami, zici că e opera din Sydney. Aia din Australia. Tu îți dai seama? Eu nu pot să cred așa ceva. Asta zici că e din Australia. Eu n-am văzut-o niciodată. Și aia e Hanul Nora cu noroc. Bă, ăla mai mare. îți dai seama, Zici că bă. e din Australia. What? Oh, hei, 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 hei. Nu e grindira. Tung, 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 tung. Skibidi pentru copii cu cutiuțe. Ziceți că e marcat așa cemerea. Ca parcat era. Fii atentă, ăsta undeva s-a parcat în drum. Încolo el de fapt merea cu 5 pe oră. Skibidi cutiuțe pentru copii. Din capul tău. Bă, să-mi fac piciorul, deci noi la 5, eu ți-am zis că 3 ore durează. Și am mai bun cu viața mea să filmez niște leante, boss. Nu știu dacă stau chiar. Cred că știu ce tata e asta. Am mai trecut pe lângă ea, cred. o lăsăm aici. Camera, etajul 3, fața la scaun.
Yes. Haideți să mergem. Cristian, că tu ești obișnuit cu 3. Unde să facem? Ești tu? Etajul 3? Da, da. Bă, ăsta nu a trecut. Nu pot ce cred. Cred că parcă nu trebuie. Aici. Doamne, cu asta la gât. Mosculiță. Da, și aici așa un rău, un mic rău. Nu să te vedeți când o să mergem. Mai 4, numai pe partea din față. Na, ce e aia? Praștie. Ia auzi. Cum funcționează? Păi îți pui chiloțane, dacă vezi limon, tragi din el și cade un chiloț în cap. Da chiar, bă. Chiloț gratis. Să-ți întinzi chiloțași aici. Așa. Chiloț gratis. Sârmuliță din aia top Chiloț făcută. gratis. Ia că, uite așa. Cum e ăla? Ia că ciuciu. Ce bătaie de joc. Uite și la pelură de cu. Și acolo e o goangă. Și aici e pădurea. Și aici mi-e papucul. Și acolo e acoperișul. Și acolo e papucul Răducu. Și acolo e un măr. Și acolo e un sandwich cu pateu. Și acolo e un cozonac. Lângă o scrumieră. Pe care scrie Cel gros. Cash and carry. Înțelegeți voi cum se treaba? Șmecher, scheme, figuruțe. Okay, go. Go, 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 go. Go. Hai că filmează de 5 secunde. Să mă prins tot? Da. Te-am prins, frate. Mai e grea rău. Deja? Da, într-o secundă. Deci ai dat, da? Da, de vreo 5 secunde. Numai bine se vede și semiciu și mărul. Și Cristi, și papucii. Și săpaci. I do. You don't. I-am dat. Yes? Da. Ce putere de joc, încă o dată. Gata. Filmează? Da. De vreo 22 de secunde. 25. 30. 35. 40. Tu
tucar. Ce avem aici? Aripi, cartofi, cașcaval pane, pânătă umplută, șnițel, devlecel pane, crispy, luc. Salate. Prăjitura. Deci ce avem aici? Pulpă de pui dezosată. Dezosată? Așa cred. Sau piept de pui sau ceva? Nu, de porc. Sau ceafă de porc. Dovlecel pane, crispy, pulpă pane, șnițel, cașcaval pane, vânătă umplută cu brânză și legume, cred că. Sos de muștei, sos de crispy, ceva murături, castrate murat și conopidă și salată asortată, care are, eu știu, din aia, rucola, salată din aia roșie, așa mai multe roșii, chestii și cartofi. Este acolo. Cam așa arată. Foarte top. Parcă are și cofeină puțin. Da, poate că o fi cu cofeină. Ce top e. Piscina. Piscina. Wow, hei. Wow. Artă. Mamă, dar zici că suntem la term. Ce fain. Foarte tare. Bă, uite sala. Uite sala. Uite sala de fitness. Hai, dragă. Uite aici, cheița. 302. Ia uite. Normal că filmați ce ai, boss. Yes. Yes. Mocrea Moneasă. A, uite, ăsta e parcul cu aparate. Și ăla e răducul. Și asta e masă de ping-pong. Și asta e un trabant de Moneasă. Sau e Dacia, ce ui? Un trabant suspect. Uite, aici poți să vii să citești. Doar intri și vii și citești. E o bibliotecă în aer liber, boss. Hai să vedem ce cărți are aici. Ce cărți? Cărți stop sau nu cărți stop? Nu știu ce să zic. Stefan Cornelius. Vară târzie. Par interesante. Din astea așa mai top. O zi de neuitat. Și aia pare top. Uite, asta l-au citit. Ochiul ciclopului de Mariana Ionescu. Moartea și învierea fundașului Vidor Miklos. Numai scheme și figuri pe aici. Moartea și învierea fundașului. Da. Vezi așa, îți stop, aici dai la spate, aici nu știu la ce dai. Probabil că împingi. Aici îți miști picioarele. Acolo la fel îți miști picioarele. Da, astea sunt numai de mișca picioarele. Practic și fizic și psihic. Yes. Sherry lady. Na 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 na. Listen to your heart. Ce față are. Fish. Wow, hey. Hai, go. Wow, hey, am zis. Așa. Go now.
Hai, Eggman. Și știi Mega. cum ești? Ce e așa greu? Că pui picioarele cumva, te ții și de asta. Tot ai pentru ea mai mult. Încerci să faci? Nu mai faci așa. O, dar mere prea repede. Să vezi cât poți să îți ții echilibrul. Da, vezi? Da, vezi? Când încerci să pui al doilea picior, nu mai Dar trebuie să meargă mai încet un pic. Dar dacă mă țin așa cu toată forța, mă joc. Așa, da. Ah, ce easy. Nu trebuie așa. M-am prostit eu. Păi cum să fugi în halul ăla? N-ai văzut ce repede să învăț? Să mă dezbrac. No, Hena. Bă, să mă dezbrac, bă. Vedeau? Da, Gata? da. Stai că nu-i bine. Gata. Și acum pe spate. Nice. Știam și noi cu sticla asta. Dar faci că tot se blochează. Păi aia face jocul mai palpitant. Nu știu calea asta. Nu vreau să ne jucăm cu noi. Bravo, Răducu, stop! Wow, hei, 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 hei. Move, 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 move. Așa, mâinile, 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 mâinile. Așa, așa cum pune, așa, așa aia la altă, așa aia la altă mână. Așa, sari, repede, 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 repede. Wow! Bravo! Hai, încă o dată. Hai, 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 hai. Mai mult, mai mult, mai mult, mult, mult. Da, fă! Așa, bă. Hai că te nu știu dacă pot să te înregistrezi. Da, nu se pot. Nu pot înregistra numai cu poze. Hai, uitați-vă la mine. Nu e așa ușor. Hai, Răducu. Să-ți trimit poza. Băi, mai greu decât credeam. Da, de o secundă. E la top, da? Da. Deci, dacă fac așa, e prea ușor. Știi? Ajung așa. Dar, dacă fac așa, tot e ușor. Atunci trebuie să fac așa. Știi? M-am împușcat umărul de 50 de ori. Mai filmează? Da. Hai să fac și cu ăsta. Totally fine. Stibidi. Pentru top. Da. Dacă fac așa, E una nouă. e prea ușor. Dacă fac așa, tot e prea ușor. Dacă fac așa, tot e prea ușor. No, hei. Atunci ce facem? Păi, am venit cu o idee. Top. Pot să mă pun aici. Te ridici pe tine. Și fac așa. Sau așa. Ce mai pot face e asta. Ce? Oh, bine. Oh, bine. Filmezi? Da. Mă văd? Da. Mă văd top. Da, de vreo 50 de secunde filmează. Hai că-i dau cu o mână. Oh, bine. Oh, bine. Oh, bine. Oh, bine. Oh. Ai reușit? Da. Hai, pieptul în față, tare. Așa. Stai, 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 mai. Dar nu așa, bă. Nu așa, bă. Nu așa.
Bajoc. Te-am prins, cred că. Hai, mai fă o dată, hai. Hai. Wow, bine, boss, wow. Mașină în loc de oameni, gen. What the fuck? Bruh. Yo. Bine, alea înțeleg că-s parcate, dar ăsta mere pe mijlocul șoselei. Ia că eu ocolește pe oameni. Ăla se crede pe autostradă. Să crede biciclist sau ceva. Trotinetist. Tu ce te crezi? Om, normal. Să dau în spate și... Uite, pisi. Pisi. Bă, asta e cuvântul. Pisi, uite ce drăguță ești. Stai că stau de mult și vreau. Hei, Țiți, aici, hai. Îți bag joc? Hai da, Țiți. N-ai mâncare? Plec. Ce drăguț, pe tine te lasă. Ești mai schibidi. Fii așa ușor. Fac. Ușor. Da. A, trebuia mai încet. Hai. Îți bag joc? Mă duc după ea. Ești Grotănescu? Așa? Ești Grotănescu? Cel top? Uite așa, tati. Da, ce te experimentezi? Îți fac la ureche. Uite, fac la ureche. E ca și Grotănescu. Uite ce drăguț e. S-o liniștit, adică s-o săturat. Ia. What? Arată top asta. Hai să-i filmăm, să fim paparații. Uite așa. Efect secundar. Schematizare. Top. Dă-i cublițul. Ce bătaie de joc. Trebuie să ne bucurăm, tati, de viață. Să consumăm spațiu de pe telefon. Yes. Și așa mi-o dat crash. N-are rost. Că e top și telefonul ăsta. Tot filmez, tot ce prind. Ne plimbăm acum. Vezi, așa arată. Ăsta e Răducan. Ăla e un pește mort? Ăla. Da. Destul de top la Algida. Bă, ea are bătaia asta de joc. Nu cad. Hai, mai aruncă. Nham. Ce schibidi.
Uite, acum am reușit să-i prind cum sar. Așa, așa, bravo, bravo. Yes, yes. Doi biscuiți am băgat. Pachet din ăsta de la școală. Am aici o schemă, un biscuite. Hai să-l dăm la ăla mai top. Ia cum l-a luat. Yes! Uite, aici e un X. Este o comoară aici. Ho! Eu nu fac, eu îmi consum. Lejer, nicio treabă. Wow, hei, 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 hei. Văd pești, ăia-s pești, câțiva dintre ei. Scheme și figuri. Ori niște crește și acolo ori lacul. Nu, nu se vede prea bine. Da, dar trebuie să te duci, uite, până în cap. Pișu. Face pișu. Fața casei, mama îmbrățișează, tatăl era pe patru, mama avea să moară. Yes, skibidi dop dop dop, yes, yes. Skibidi dop dop, skibidi dop dop dop, yes, yes. Skibidi, skibidi, skibidi. Skibidi, skibidi, skibidi. Skibidi, skibidi, skibidi. Skibidi dop dop dop, yes. Skibidi dop dop. Skibidi dop dop dop, yes. Skibidi. Skibidi, skibidi, dop dop. Skibidi, skibidi, dop dop. Skibidi. Skibidi, dop dop. Et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. No, cu asta s-a dus și prima zi. Adică cam jumătate de zi s-a dus. Și acum seara
N-am mai avut apă și m-a trimis maica mea până la mașină, frumos, elegant, să scot din portbagaj o sticlă cu apă. Și am zis că vorbesc un pic cu voi. E top, e liniște, aici stau frumos. E foarte liniștit, îmi place chestia asta. De acum știu unde să vin, că n-am nevoie de o relaxare de asta, să mă liniștesc, așa să-i dau top. Și legat de faptul că n-am mai postat, bă, ce să zic, s-au întâmplat foarte multe. Am avut joburi cu schimbul 3, cu din astea, am lucrat și la Lidl, am lucrat și la Jumbo, unde am mai lucrat. Am avut multe probleme, au murit și taică, mi-am avut și gagică, m-am și despărțit de gagică, nu știu ce. Chiar filmasem eu un clip în care am povestit de astea, dar nu l-am postat nici pe ăla. Da, foarte, foarte multe s-au întâmplat. Moartea asta lui taică mi-a avut multe procese de, să moștenesc, să mă duc la notar, să-mi însușesc bunurile și ăsta. Pun pe numele meu, o grămadă de chestii s-au întâmplat. Multe experiențe cu Dumnezeu. Am avut și accident în care era să mor, m-am întors la Dumnezeu prin chestia asta, că m-a ferit, n-am pățit nimic, deci nici o zgârietură și am zburat în aer, m-a lovit mașina. Chestii de-astea, știi? Și ușor, ușor mi s-a descoperit Dumnezeu și mi-a dat daruri spirituale. Acum îi aud ghidarea ca o voce în capul meu, ca un gând telepatic, îi aud ghidarea, tot timpul mă ghidează spre bine, când greșesc îmi zice ce n-am făcut bine. E foarte mișto, experiențe, conștientizări, din lucruri care le învăț zilnic, care mă ajută și mă rămân așa, știi, wow, de ce lucruri îmi vorbește și cam asta e pe scurt, cam asta s-a întâmplat. Dar chiar intenționez să mă reapuc de YouTube și să postez constant, cât pot. Eu sunt foarte activ pe TikTok și pe Instagram. Și mă țin de calisthenics, mă țin încă de treabă, nu m-am lăsat, nu asta, am avut problemele astea și la facultate, anul terminal, licență, chestii, examene, proiecte, nebunii. Și la biserică slujesc, sunt implicat în tot felul de lucrări. Și e destul de... am destul de multe responsabilități, să zic așa, dar e ok. Și, ce să zic, cam asta e în principiu, adică nu e mare scofală, nu vreau să o lungesc, să fac clipul de o oră ca să povestesc. Îți dai seama că un accident, se povestește în 5-10 minute cel puțin, adică mai ales la cât de complex a fost ăsta și câte s-au întâmplat. Și tot eu mi-am luat amendă și multe chestii, știi? Asta e. Nu, mi s-au făcut nedreptăți multe, am trecut prin multe încercări, multe lovituri de la viață, dar a fost ok și asta contează și totul e datorită lui Dumnezeu, slavă Lui, am descoperit puterea Lui, am descoperit harul Lui, am descoperit iertarea Lui, am descoperit de asemenea cum El mă prosperă și mă ajută și îmi dă forță în calisthenics și o forță divină de care eu mă mir și multe lucruri care merg prea bine parcă și nu-s meritul meu, înțelegi? Nu-s meritul meu, e pentru că El mă prosperă și mă ajută și îmi dă puterea aia, știi? Lucrează spre binele meu, dar crede-mă, îs niște lucruri care eu nu le pot face fără a fi conectat cu El și fără a-i cere Lui sau a mă ruga. Am pățit chiar o chestie că vrut eu să fac flotări într-o mână cu 10 kg pe mine și nu reușisem. Și atunci ce am zis? Că hai să fac întâi cu o mână să mă încălzesc. Fac cu o mână, mă încălzesc bine, vorba aia. Abia am dus o flotare într-o mână. Cu picioarele așa desfăcute, să nu crezi că din aia cu picioarele apropiate, că aia e imposibil aproape. Aia abia o fac cu banda. Și atunci cam așa au fost, știi? Și am zis, pe cum îi duc? Știi ceva, totul sau nimic, risc. Mă pun să mă rog, mă pun să-mi pun încrederea în Iisus Hristos, Cel care m-a salvat și îmi dă toată puterea asta și toate chestiile astea, că eu nu zic chestiile astea de doctrina și de că mi-a băgat cineva în cap. Nu, Dumnezeu însuși mi s-a arătat și prin toate întâmplările astea și El m-a convins de existența Lui, adică
Eu nu vorbesc așa că mi-a băgat cineva, știi? Nu m-a convins nimeni de nimic. Dumnezeu însuși m-a convins de existența Lui, de harul Lui și de tot ce am enumerat. Da. Și atunci cam asta îi. Și bă, m-am rugat și am văzut cum efectiv am pus și vesta aia pe mine și am făcut și mai multe repetări. După ce m-am rugat, înțelegi? Și am dus obiectivul la bun sfârșit și încă n-am făcut 3 repetări, am făcut 5, adică mai mult decât mi-am propus. Deci na, experiențe de genul și alții, na. Când încearcă să caute o explicație logică și superficială, normal că zic, păi e coincidență, păi ți-ai mai revenit tu. Încearcă să caute explicații logice și raționale la întâmplări spirituale care nu-s de rațiune, îs de luarea lucrurilor așa cum îs și încredințarea puternică în lucrurile nevăzute. Îs foarte multe lucruri care ne înconjoară, se întâmplă, dar nu se văd, dar ele se întâmplă. Tu poți să zici că nu există și că nu se întâmplă, dar ele tot se întâmplă. Adică e o realitate, e un fapt, înțelegi? Știința descoperă tot mai mult pe Dumnezeu și complexitatea Lui. Și mulți oameni de știință care au fost atei prin faptul că lor cunoscut pe Dumnezeu, mulți oameni de știință care au fost atei și au studiat știința pe măsură ce tot studiau știința tot mai în profunzime, tot mai adânc, și-or da seama că există Dumnezeu efectiv. Or Dumnezeu din nou i-a convins, cum am pățit și eu. Noi am pățit în alte moduri. Da, și fiecare avem călătoria asta, să-L descoperim pe Dumnezeu și să vedem ce potențial pune în noi și ce ne dă să facem, ce daruri, ce viață vrea să avem, ce ne împlinește, care e pasiunea aia pentru care te-ai trezit și dimineața sau o faci, oricât de grea ar fi, cu tot dragul, cu toată iubirea. Tot ce iese din iubire e de la Dumnezeu, înțelegi? Na, asta așa pe scurt. Dar o să avem noi clipuri pe subiecte de-astea, dacă vreți, îmi lăsați voi în comentarii. Ideea e că eu chiar vreau să mă reapuc și vreau să îmi fac o comunitate ca lumea de oameni care se uită la calisthenics și pe spiritualitate, pe psihologie, dacă se poate, dacă nu măcar chestia cu calisthenics, dar oricum și Dumnezeu îi vital în procesul ăsta cu calisthenics-ul. Deci cu Dumnezeu mergi foarte mult înainte și cunosc majoritatea campionilor din calisthenics îs credincioși și au o relație cu Dumnezeu. Așa, mai bună, mai puțin bună, nu contează, dar cred în El și au încredere în El și își pun încrederea în El. Pentru că forța asta în calisthenics nu vine așa, pur și simplu. Trebuie să fii conectat cu divinitatea. Și în general, dacă ești conectat cu Dumnezeu, lucrurile merg ca unse, tot timpul. Știi? Da, e complicat de explicat și mult de spus. Hai să luăm apa, că am zis că luăm apa. Aci-i biborțeniu, tate. Închide frumos portbagajul și o să plecăm. Yes. Nu fac niciun dus. Nu fac niciun dus. Nu fac niciun dus. O meu ajuta muzică. Nu fac niciun dus. Nu fac niciun dus. Nu fac niciun dus. Nu fac niciun dus. Nu fac niciun dus.